Salutare, dragi prieteni! S-a încheiat luna august, s-a încheiat cu un eșec pentru armata rusă. Ucrainenii spun că niciunul dintre obiectivele pe care rușii le-au avut în această vară de a cuceri unul dintre orașele mari ale Ucrainei nu a reușit, deci a eșuat. Rusia a eșuat în a obține niște puncte strategice cheie în Ucraina și asta pentru că armata ucraineană a știut foarte bine să contraatace și să recupereze așezări, sate cheie în momentele esențiale, așa cum s-a întâmplat și în acest weekend când au eliberat Mârne, o așezare foarte importantă. Ucrainenii de asemenea au noi arme cu rază lungă de acțiune, au sosit mai multe pachete militare din Statele Unite, dar cel mai important de departe este pachetul IRAM. Sunt cele 3350 de rachete IRAM, Extending Range Attack Munition, deci rachetele cu rază lungă de acțiune care bat până la 460 de kilometri în adâncime și au un încărcător explozibil de 225 de kilograme. De asemenea, ucrainenii se laudă că au lovit puncte cheie strategice din Crimea, inclusiv radare și elicoptere rusești de atac. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: suspectul în cazul uciderii lui Parubi a fost reținut, spune președintele Zelenski. Direcția militară de informații, Direcția de Informații Militare GUR ucraineană spune că au distrus radiotelescopul rusesc RT-70 și mai multe radare rusești cu ajutorul unității fantomelor GUR. Flamingo zboară spre Rusia. Videoclipul arată tripla lansare de rachete. O instalație din Crimea a fost lovită de rachetele Flamingo, nu de Neptun, așa cum a apărut ieri pe surse această știre. Forțele de apărare ucrainene au distrus elicoptere Mi-8 și Mi-24 pe aeroportul din Simferopol, Crimea. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, cât și ale celor de la Deep State. Ucraina a încheiat în această lună, așa cum vă spuneam, cu dovezi concrete că ofensiva Rusiei de vară a eșuat și cu noi instrumente cu rază lungă de acțiune pregătite pentru lovituri mai ample împotriva Rusiei. Punctele focale de astăzi sunt Crimea, rețeaua energetică a Rusiei și dezbaterea din Europa privind trupele, în timp ce Washingtonul consolidează apărarea aeriană și comunicațiile ucrainene. Bineînțeles, pe bani europeni trebuie spus acest lucru. Statul Major General al Forțelor Armate ale Ucrainei a declarat că ofensiva de vară a Rusiei s-a încheiat cu un eșec. Forțele ruse nu au obținut controlul deplin asupra, așa cum vă spuneam, niciunui oraș important, iar liniile ucrainene s-au menținut pe axa cheie. Președintele Zelenski a declarat că Ucraina are forțe și mijloace pregătite pentru noi atacuri la distanță lungă în adâncul Rusiei. Scopul este de a lovi nodurile logistice și de apărare aeriană și de comandă. Dronele ucrainene au distrus 2 elicoptere rusești pe aeroportul din Simferopol pe data de 30 august. Așa cum vă spuneam, unitățile de informații ale apărării au lovit locuri critice în Crimea, au ocupat radarul de coastă UTST, complexul RT-70, infrastructura GLONASS, radarul de coastă MR-10M și un radar 96L6AP de la o baterie S-400. Toate aceste lucruri o să vi le prezint în materialul de astăzi. Hai să vedem despre ce este vorba în cazul suspectului care l-a ucis pe Parubi. Noaptea de 31 august spre 1 septembrie, președintele Ucrainei a anunțat arestarea unui suspect în uciderea adjunctului poporului și fostului președinte al Radei Supreme, Andrei Parubi. Ministrul Afacerilor Interne al Ucrainei, Igor Klimenko, și șeful Serviciului de Securitate al Ucrainei, Vasili Maliuk, tocmai au raportat despre reținerea unui suspect în uciderea lui Andrei Parubi.
Potrivit lui Zelensky, acțiunile de investigație necesare sunt în curs de desfășurare. Am ordonat ca informațiile disponibile să fie prezentate publicului. Le mulțumesc ofițerilor de aplicare a legii pentru munca lor promptă și coordonată. Știm foarte bine că pe 30 august, la Liov, actualul adjunct al poporului și fost președinte al Radei Supreme, Andrei Parubâi, a fost ucis. În Crimea, fantomele GUR au distrus radiotelescopul rusesc RT-70. Forțele speciale GUR, în cadrul unității Fantome, au atacat infrastructura militară rusă din Crimea, aflată temporar ocupată, și au distrus o serie de ținte. Printre obiectivele distruse s-a numărat și radiotelescopul RT-70, pe care Rusia îl folosea pentru comunicații militare. De asemenea, au fost distruse complexul radar UTS-T. Și hai să-i dăm drumul între timp ce citim. Complexul GLONASS în cupolă, radar de coastă MR-10M1, radarul 96AP ca parte a sistemului de rachete de apărare antiaeriene S-400. GUR a subliniat că fantomele continuă să distrugă sistematic sistemul rus de apărare aeriană și instalațiile strategice de pe peninsulă. Și vedeți în aceste imagini cum rând pe rând dronele ucrainene explodează, da, în radarele rusești. Flamingo, racheta Flamingo zboară spre Rusia. Videoclipul arată tripla lansare și am zis, pentru că este o premieră, să vă arăt și vouă despre ce este vorba. Vedeți în aceste imagini, din aceste trei locuri sunt lansate cele 3 rachete. Da? Bun. Foarte important, conform datelor disponibile, rachetele Flamingo au o greutate de 1150 de kg și o rază de acțiune de peste 3000 de km. Este conceput să reziste sistemelor de război electronic rusești și poate atinge viteze de până la 950 de km pe oră. Bun, să vedem ce vor face, dacă vor distruge ucrainenii podul Kerch cu aceste rachete sau vor folosi alte rachete, ce vor distruge, pentru că știm că ucrainenii în curând vor produce 7 astfel de rachete pe zi, de la una singură cât se produce astăzi. Deci peste 200 de rachete pe lună. O instalație din Crimea a fost lovită de rachetele Flamingo, nu de cele Neptun, așa cum a apăruse ieri știrea. Și vedem în această imagine foarte bine, se observă zona în care a fost efectuată lovitura. Avampostul FSS și embarcațiunile de patrulare din Crimea lângă Armansk au fost lovite cu noile rachete de croazieră Flamingo, nu cu rachete Neptun. După ce rapoartele inițiale au indicat că rachetele de croazieră Neptun au lovit locul, surse militare au declarat pentru militarnii că pagubele au fost cauzate de rachete de croazieră Flamingo, corectând afirmațiile anterioare făcute de Astra. Deci, iată, prima lovitură cu astfel de rachete se petrece în Crimea. Atacul a avut loc în dimineața zilei de 30 august 2025, o înregistrare video a salvei asupra unor ținte din teritoriul controlat de Rusia a fost publicată, v-am și prezentat-o pe canalul Telegram și trecem la altă lovitură pe care forțele de apărare ucrainene, prin care au distrus elicoptere Mi-8 și Mi-24 pe aeroportul din Simferopol, de asemenea în Crimea. Vedeți în această zonă, este vorba despre locurile în care au fost distruse aceste elicoptere Mi-8 și Mi-24. În timpul unui atac asupra aeroportului din Simferopol, forțele de apărare ucrainene au distrus elicoptere Mi-8 și Mi-24. Daunele aduse aeronavei sunt confirmate de imaginile din satelit publicate de comunitatea Avia Vector.
Conform imaginilor din satelit, 2 elicoptere au fost distruse pe terenul aeroportului, unde au avut loc explozii pe data de 30 august 2025 și s-a văzut fum negru gros ca urmare a unui atac cu dron efectuat de forțele de apărare ale Ucrainei. Și în această imagine vedem foarte bine acest lucru care s-a petrecut, da? Pe 30 august în Simferopol. Trecem la ziua 1286 a războiului din Ucraina. Principalele pierderi rusești în ultimele 24 de ore, rușii au avut următoarele pierderi: 850 de militari, 4 tancuri, 17 vehicule blindate de luptă, 49 de piese de artilerie. Iată, apare și un elicopter, chit că noi știm că sunt 2 elicoptere. Iar lista cu pierderile rusești o găsiți în această imagine. Un lucru foarte interesant publicat de către cei de la Meanwhile in Ukraine, vedem că în timp ce ucrainenii își plâng victimele în urma atacurilor teroriste ale Rusiei, s-au întâlnit acești 3 măgari, acești 3 dictatori a unor state, ale unor dictaturi puturoase din secolul 21. Îl vedeți în stânga pe Kim Jong-un, pe Xi Jinping, da? Fratele Xi, care zâmbește, râde, alături de acest criminal de război, Vladimir Putin, și Rajendra Marandra, nu știu cum naiba îl cheamă pe acest alt măscărici, care este premierul Indiei. Da, și cei de menționat că aceștia râd în timp ce Ucraina plânge, noi, Europa, lumea liberă, continuăm să cumpărăm de la aceste state jegoase, aceste dictaturi puturoase ale secolului 21, China și India, continuăm să cumpărăm o grămadă de bunuri și practic să punem în buzunarele acestor tovarăși o grămadă de bani, de valută, cu care aceștia, bineînțeles, cumpără petrol în continuare de la Rusia pentru a ne da nouă mai târziu în cap. Cât de deștepți suntem noi, nu? Noi, Occidentul. Trecem la hărțile Deep State și vom vedea că în zona de sud a frontului, așa cum se poate observa în zona Kherson, n-au existat modificări ale fronturilor în ultimele 24 de ore. Din păcate, rușii au reușit să mai facă un avans minor, dar este un avans de aproximativ 1,5 km pătrați la sud de Malinivka. Dacă mergem mai spre nord, în zona Pokrovskului, nu vedem modificări ale fronturilor, doar așteptăm să vedem că această pată albastră, aceste pete albastre se vor albăstri peste tot în această zonă și astfel rușii vor fi luați prizonieri. Da, ce e important de știut că nici la Pokrovsk, nici la Chasov Yar nu au existat modificări ale fronturilor. În schimb, dacă mergem mai la nord către Liman, vedem că rușii au reușit 1 km pătrat așa că apareze la vest de Torske, în zona Zaricne, da? Deci este o localitate pe care o ocupaseră nordul localității, acum au ocupat și sudul acestei localități. Dacă mergem către zona Kupiansk, observăm că n-au existat modificări ale fronturilor, din fericire nici în Vovchansk. Dăm un ochi și pe regiunea Sumă. Vedem că în continuare ucrainenii dețin teritorii la Tetkino și în sud-vestul Kurskului rusesc, deci teritorii rusești, iar dacă dăm un ochi pe evoluția fronturilor,
vedem că ucrainenii au ocupat, au reușit să elibereze, așa cum se poate observa în ultima lună, Andriivka în totalitate. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului la data de 31 august, cu principalele titluri de presă. Kremlinul derulează un efort informațional pe mai multe fronturi, menit să descurajeze sprijinul occidental pentru Ucraina și să submineze participarea europeană la procesul de pace. Bloggerii militari ruși au criticat Ministerul Apărării rusesc pentru exagerarea succeselor sale de pe câmpul de luptă. Da? Până și bloggerii nu mai cred în minciunile propagandei rusești, nici măcar bloggerii ruși. Kremlinul își intensifică aceste eforturi de informare deoarece câștigurile sale teritoriale rămân disproporționat de limitate și lente în raport cu pierderile mari suferite. Și anume, Statul Major General ucrainean a raportat pe data de 30 august că forțele ruse au suferit 210.000 de pierderi de militari în regiunile Kharkiv, Lugansk, Donetsk din ianuarie până în august 2025, o medie de 26.250 de pierderi pe lună. Statul Major General ucrainean a raportat că forțele ruse au suferit un total de 290.000 de pierderi de personal pe întregul teatru de operațiuni din ianuarie până în august 2025, o medie de 36.250 de pierderi pe lună, adică peste 1000 de pierderi, 1000 de pierderi ca medie pe zi. Publicațiile de opoziție rusești Meduza și Media Zona au relatat pe 29 august că datele din registrul rus al cazurilor de moștenire sugerează că cel puțin 93.000 de militari ruși au murit în 2024, aproape dublu față de 2023, în care muriseră 50.000, și au estimat, folosind un model predictiv, că cel puțin 56.000 de soldați ruși au murit de la începutul anului 2025. Câștigurile Rusiei au fost în mare parte graduale și târătoare, adică foarte mici, timp de mai multe luni, iar ritmul de avans a Rusiei este incredibil de lent în condițiile războiului mecanizat modern. Orice evaluare a performanței și forțelor Rusiei pe câmpul de luptă trebuie să examineze atât ritmul avansului cât și pierderile rezultate pentru a câștiga aceste teritorii. Și vedem hărțile, la final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului, la data de 31 august, cu direcția Sumă, Kharkiv, Lugansk, Donetsk, sud-vestul Toretskului, era să zic southwest of Toretsk, Novopavlivka, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!